Weekendul acesta se legalizează traficul de cultură la cea de-a patra ediție a festivalului Strada de Carte, ce se desfășoară în arealul statuiei ecvestre a regelui Carol I din București, propunând un târg de carte căruia îi se alătură concerte, ateliere pentru copii și proiecții de film. Ediția din acest an aduce în același spațiu 14 expozanți, unele dintre cele mai importante edituri și librării. Copiii sunt așteptați la ateliere de pictură și modelaj, în timp ce adulții se delectează cu concerte de jazz, recitaluri de poezie, spectacole de teatru, expoziții și proiecții de film. Loc și vis este cea mai recentă expoziție a unuia dintre cei mai importanți artiști plastici români ai momentului, Constantin Flondor. Expoziția cuprinde lucrări inspirate de locul copilăriei artistului, de experiențele personale din desele călătorii de studiu și sinteza unei intense activități de creație și de cercetare. Manifestarea organizată de Contemporanii și Institutul Cultural Român este găzduită de Galeria Galateca și face parte din programul Bucureștiul Creativ. În acest weekend, sunteți așteptați la cea de-a treia ediție a Festivalului Național de Improvizație Impro, găzduit de Teatrul Național București. Provocarea de anul acesta poartă numele de Dream Project și aduce pe scenă peste 70 de actori improvizatori ce și-au ales și creat propriile spectacole care să le exprime cât mai bine aspirațiile, abilitățile și pasiunea pentru improvizație. Galeria Galatea vă invită să cunoașteți Martorul Tăcut, expoziția de pământuri arse realizată de sculptorul Aurel Vlad. Lucrările sale sunt transpuneri în materia a viselor, trăirilor, precum și a poveștilor fiecărui creator, fiecărui trecător prin viață. Născut în 1954 la Galați, sculptorul Aurel Vlad și-a definitivat studiile la Institutul de Arte Plastice Nicolae Grigorescu din București, secția Sculptură. De atunci a avut numeroase expoziții, iar lucrările sale se află în colecții de artă atât din țară cât și din străinătate.